Salut și bine v-am regăsit la un nou vlog pe acest canal. Astăzi este un clip mai special, așa să zic, mai șmecher după părerea mea. Cei care sunt pasionați cu detailing-ul, de face detailing la mașini de asta, o să vedeți de ce vă spun asta, pentru că astăzi vă arăt scuterul meu achiziționat din luna august. Nu vă uitați că are praf, din cauza asta v-am spus că este un clip mai șmecher, din cauza că azi o să facem o spălare frumos, îi dăm cu decresan, cu tot ce trebuie pe genți, pe asta, o să vedeți cum o să iasă la final. Ce să vă zic, este un scooter electric, Cityco din categoria Cityco, mi se pare, are un far LED, semnalizări LED, furcă dublă pe față din câte știu, niște suspensii pe spate pe gaz, stopuri la fel LED, un spătar pentru a doua persoană la fel, al doilea loc, și aici avem chiar și un loc de depozitare, dacă ai un suc, să zic, să-ți poți să spui tu aici. Avem o baterie de 20 de amperi, mi se pare, care te ține undeva cam la 20, nu, scuzați pe mine, am rămas cu 20 de amperi, te ține undeva la 60 de km, depinde de greutate, depinde cum mergi. Avem niște roți de asfalt, mă gândeam să-i cumpăr niște roți de iarnă care au tot așa niște crampoane, dar nu știu ce să zic, am văzut că sunt destul de scumpicele. Ce să vă mai zic, avem semnalizări, avem far, avem claxon chiar, avem un display unde ne arată câți kilometri am făcut, dar nu vă uitați la kilometri că am făcut destul de mulți. Ne arată viteza, ne arată dacă s-a întâmplat ceva, ne arată când semnalizăm, dacă avem farul aprins, avem fază lungă, fază scurtă, cum vreți voi să ziceți, scurtă, lungă, cum o fi, eu am să așa cum n-a venit mie. Niște apărători destul de bune când mergeți și prin apă să nu vă udați. Dacă vă uitați, din cauza cu ploile astea, mai și cu el, a trebuit să mă duc pe la magazin să mai merg undeva să iau ceva de la cineva. Și din cauza asta, uitați ce mi s-a făcut aici de desubt, am noroi. Este noroi acolo și de asta am decis să-l spăl și să vă arăt și vouă cum îl spăl eu. O să vedeți, pentru că, de asta v-am spus, nu știu dacă ați văzut, o să am o poză de thumbnail la primul video. O să vedeți că scuterul meu este dintr-o cutie. Dar, să știți, nu este de pe Temu, nu este luat de pe Temu, este de un magazin de aici din țară, nu l-am luat de pe Temu, nu prea am încredere cu chestiile astea. L-am luat, am citit frumos, mi s-a părut că este sigur, așa că l-am luat. Îmi place foarte mult, mai ales că merge, să zic, pe nivelări, merge foarte bine, are suspensii, niște suspensii care nu simți nimica. Peste ceva timp aș vrea să-i bag și peste ceva timp, cum am zis, aș vrea să-i bag și niște gaz pe spate, dacă s-a dus sau asta. La fel și pe față avem o furcă, o să vreau să-i pun ulei. Și să zic, uite, chiar pe partea asta cât și pe partea cealaltă, dacă vine o mașină ca să bată, să vă vadă, să ia până în față, aveți aici un far, cum v-am spus, mai multe detalii așa despre el, să vă mai zic, are un motor de 1500 de W, asta e puterea motorului. Ce să vă mai zic despre el, cam astea sunt chestiile, avem și aici chiar un mers, deci pentru a doua persoană, chiar și pentru tine este, dacă te doare spatele, tot așa te rezervi și mergi frumos. După părerea mea este un lucru foarte bun să-l ai, te deplasezi, iei ceva cu el, adică îți faci și treaba cu el. Da, și haideți să auziți și claxonul, să vedeți semnalizările totodată. Cam așa o să audă claxonul. Acum o să vă dau niște semnalizări dreapta, stânga. Îmi plac foarte mult pentru că fac... Și pe spate? Și pe spate. Îmi plac foarte mult că vin din stânga în dreapta, cum ar fi, fac așa. Îmi plac foarte mult. O să aprind și far, dar nu o să
când se noptează. Dacă se vede un pic. Se vede, se vede. Vino și pe față să vedem farul. Farul cum este LED. Așa, și va prins și faza lungă. Eu, așa. Avem aici tot așa frâne pe ulei. Din câte se vede avem aici butoiașele de ulei. Dacă se consumă, desfaceți, cred, de aici n-am încercat niciodată să puneți ulei. Așa. O să trebuia să-l spălăm, după cum vedeți că este murdar. Avem aici pentru antifurt, blocăm coarnele. Avem chiar și din cheie, avem opțiuni. Aceasta e cheia de porniți, cheia pentru probagaj și cheia pentru baterie când vreți să scoateți bateria, să o puneți la încărcat. O să vă arăt și cum arată încărcătorul. Aceasta este cheia lui. Telecomanda lui. Aici vă arată să închideți, să deblocați, aici ceva sunet și aici este pornirea prin telecomandă. Haideți că se numește. Hai să vă arăt. Vedeți, după cum se vede, a pornit. Dacă vreți să-l închideți, ori mi se pare că ori apăsați la fel pe ăsta, da, din câte vedeți nu cred, ori apăsați pe deschis ca să la fel. Când închideți, dacă lăsați undeva și cineva vrea să facă o primă proastă cu el, să ia, să plece, motorul înfrânează și el începe să aibă o alarmă. După vedeți, are este murdar pe acolo la motor, o să-i dăm frumos interesant, o să vedeți cum se iasă. L-am spălat, dar nu a făcut partea asta. O să vă arăt și voi cum o să iasă. Dacă aveți ceva să-mi spuneți ce să fac pentru scaune, ca să nu mai mi se facă așa pielea. Uitați cum mi s-a făcut aici în partea asta, cât și în partea asta mi s-a făcut așa cute. De la soare, de la soare, dacă plouă pe el o să înceapă să ducă cusăturile. Deocamdată pielea este încă bună. Sper să nu se facă mai rău, să se rupă cusăturile. Asta mi-e cel mai nașpa, să zic așa. Cam acesta este scooterul. Ce să vă mai zic despre el? Îmi place foarte mult culoarea asta pe verde, nu știu, dă așa un vibe foarte bun. Și o să vă iau cu mine să mergem să ne plimbăm câteva străzi, să vă arăt cum merge, împreună cu prietenul meu. Și ce să zic, haideți cu mine să ne plimbăm. Urmăm aici frumos cheia, ne-am urcat pe el pentru al doilea pasager. Mai cred că am uitat să vă menționez, avem și acolo un, așa, ca să mă dau să vedeți mai bine, avem aici un de ăsta cum îi zice, că am uitat, firul, gen are acolo un senzor. Senzorul ăla. Dacă nu ridici clicul, nu pleacă de pe loc, o să vă arăt și acum, vedeți, este aprins, da? Eu dacă dau de accelerație, nu merge. După aia, hai să vă arăt și cu frâna la fel. Am ridicat, vedeți, pleacă a plecat, da? Dacă am ținut atât, am apăsat frâna, eu când am dat, el nu mai acționează. Sau chiar și un pic, dacă am apăsat, el nu mai acționează. Vedeți, acum acționează, dacă o țin, nu mai acționează. Asta îmi place la el, pentru că, în caz de o glumă, unele chestii, înțelegeți? Da, și haideți să mergem să ne plimbăm. Revenim după. Așa, am plecat. Sper să mă auziți, deoarece că o să ne poate și... Da, deci am început. Pentru că noi parcă facem impact direct așa cu vântul și nu știu dacă o să mă auziți, o să mai ar fi o să vină direct în telefon. Ce să zic, este confortabil când mergeți cu el, mai ales dacă aveți drum lung, nu știu dacă o să vă doară, să zic, spatele. Acum, na, depinde de asta. Îmi place așa foarte mult, este confortabil, merge bine, mai ales dacă aveți două persoane în pantă. Dacă nu aveți baterie, poate să
luați cu el și mergeți, cum ar fi, nu mai să vă încălziți, să zic foarte tare, nu mai vă este cald, ci că, cum să vă zic, dacă mergeți așa cu viteză, se duce 20 de km, cum ar fi un fel de vânt așa, adică dacă bate un pic vântul, este bine vara. Faza cu el să aveți mare grijă dacă așa ceva. Așa de fiecare dată să vă asigurați, să puneți frână, să vă uitați stânga-dreapta dacă vine cineva, uite o mașină în spate, îi arătăm că mergem în stânga, adică semnalizăm în stânga. Am arătat. Așa, vă asigurați de fiecare dată că, ca să evitați accidentele, să zic așa, senzația de bucurie de asta, mai ales când avem ce să faceți decât să stați așa în casă, copiii în ziua de azi mai mult să stea în casă, să stea cu telefonul, să asta, mai bine e și să următoare să te vadă cu cuvinte, nu mai lași o gură de aer, da, și pe viitor aș vrea să-i fac un upgrade gen, să-i pun a doua baterie, pentru că jos avem opțiunea de a pune a doua baterie ca să vă țină mai mulți kilometri să mergeți, dacă nu, să zic, vreți să mergeți mai mult și nu puteți. Acum o să mergem la vale și mai mergem o stradă, două, apoi mergem acasă să-l spălăm, deoarece, cum vedeți afară, deja începe să apună soarele și nu o să mai avem lumină deloc. Și o să vină și frigul. Haideți să coborâm. Așa. Ne asigurăm că nu vine nimeni. O să mergi? Da. Am auzit că vine o mașină din spate, așa că o să încetinesc să treacă. Apoi o să mergem și noi la vale. Așa. A trecut mașina la vale, așa că o să mergem și noi. De aici o să încetinăm. Deci o să încetinim ca să evităm riscul de a cădea. Pac. O să luăm frumos în dreapta. Așa, acum o să urcăm, sper să vedeți ceva, pentru că este soare. Și acum o să mergem până la casa aceea din față și o să întoarcem. Da, cum ziceam, intrați acolo la el pe canal, cei care sunteți pasionați de porumbei sau cum se zice, columbofil sau ceva de genul. Acum o să urcăm acasă pentru că se noptează și nu o să mai vedem nimic. Revenim, uitați cum face părul. Revenim când ajungem. Da, m-am dus acasă și acum haideți să vă arăt cum scot eu bateria să o pun la încărcat. Scoatem întâi firul. Așa, după aia băgăm aici frumos cheia să deschidem. După aia am scos bateria. Acolo rămâne el blocat. Are două clipsuri acolo. Și acum să mergem în casă să o băgăm la încărcat. După cum vedeți, am băgat încărcătorul în priză. Acum o să deschidem noi aici și să băgăm bateria. Adică firul în baterie aici, așa. Azi așa, ca intra nașpa. Să nu stricăm acolo. Frumos. S-a făcut roșu și acum încarcă. Soluțiile astea le folosesc eu. Vedeți pentru ce arată. Astea le folosesc eu. Mai folosesc încă o soluție. Asta, Power Wash profesional.
pentru detergent. Este un detergent degresant. O să vedeți după aia cum o să iasă. Acum o să merg să bag și furtunul la robinet ca să avem și apă. Așa, după cum vedeți, am băgat ăsta, am dat drumul. Așa, și avem furtunul. O să vreau să-l duc peste card acolo. Să-l luăm, să-l ducem. Așa, l-am pus aici. L-am dat peste gard. Acum să mergem să dăm cu apă pe el. Să punem asta, s-a lăsat un pic frig. Dăm cu apă pe el întâi și după aia cu soluție. O să pun soluția pe el și o să dau așa cu cârpă, o să vedeți, pentru că mai avem încă 2 produse Temu și o să vedeți după aia ce fac cu ele. Cred că v-ați prins deja ce o să fac cu un produs, ce este. Așa, haideți că dau cu apă pe el și revin. Așa, haideți că am luat furtunul. Ia uite mă, dă șuruburile pe jos și facem. Nu vrea să. Ce zic ăsta? Inginerul. Ăsta e inginerul. După cum vedeți, am dat. Caripă. Băgăm și aici frumos. Un curge acolo. Curgă frumos noroi. Mamă, m-a căzut. Faci Aici ceva. are mult pe spate, are. Îl iei cu mâna așa și dai cu mâna așa. O să dau ca să iasă pământul. Cât o să iasă, o să iasă. Haideți că mă și stropesc. Dăm ca să iasă pământul de sub aripi. Da. Dăm și aici. Aici, următorul produs, niște cârpe din fibrăcică. Sunt 12, așa că o să luăm și noi unul galben. Asta e verde, culoarea lui, verde. Da, dar mai mult galben și așa folosesc galben. Așa. O să avem aici unul. E bun materialul. Deoarece trebuie să spăl acolo și Aici. m-a ales că... Uite așa am făcut. A sărit capul ăla de la furtun și... Asta e furtunul de aici. Și aia, n-am să fac. Acum trebuie să dau aia jos ca să Capacul ăsta aici. să-l spăl separat. Revenim. Am luat frumos, am dat crâpa. Nu se vede, iese acolo. O să dau așa prima tură. Așa. Ia uite mă văd în el. Dați un like și subscribe. Uite mă văd în el. Așa. Verdelul. Și o să dăm cu soluția asta albastră. Haideți să punem aici pe cârpă. Doi. Destul de mult. E capacul? Uite, nu mai scoate spuma. Pune spuma pe el. Așa. Uitați. Spălăm frumos, să arate și el frumos, nu? Ia și acolo și Gata. Gata. Îl pun numai cu cârpe. Repeși cu cârpe. Da. Revenim. Aproape l-am dat pe tot cu spumă. Mai am pe aici pe la motor, dar o să vin cu degresant pe acolo. Că nu o să se ia mai nimic. Cam asta este până acum. O să dăm și cu degresant. Întâi o să-l clătim, după aia îl dăm cu degresant și iarăși îl clătim și după aia rezultatul final. Asta aici și degresant, după cum se vede.
Cam așa arată, ziceți voi cum arată. O leau așa în spate și așa cum a venit în față. Acum avem și deversam frumos, să deversăm peste tot. Gențile, roțile, pe cadru nu știu dacă o să mai dau, doar pe aripi, pentru că pe cadru deja s-a curățat. Haideți să-i dăm. Gata, acum mai treci pe spate. Acum nu trebuie la degresat. Și gențele chiar era foarte bine, da? Gențile, stați așa. Să dăm frumos la genți. Aici pe interior. Frumos. Sper să o usuce până diseară ca să vă arăt și cum arată seara. Să întoarcem noi. Ca să-l spălăm și pe aici. Să-l dăm pe frumos pe ăsta. Că este plin de pământ. Pe aici până înăuntru nu știu dacă pot să mai bag. Nu pot să bag mâna pe aici. O să bag așa cât pot. Așa. Acolo am dat eu foarte bine, da. Ai dat-o? Am dat eu foarte bine. Dacă e, pot să mai dau, uite că s-a curățat Acum hai pământul. să dăm și pe spate, Hai, bine. frumos. Vă cum se vede, uitați-vă cum e acum pe spate față de cum era înainte. E altceva. Zici că este scos din fabrică, direct. Dată, vopsea, nouă, tot. Și la ce mă refer. O să vreau să-l dăm în spate. Lăsăm un pic să o suce și după aia revenim cu rezultatul Final. Am revenit cu rezultatul final. Deocamdată tot este ud. Trebuie să lăsăm să usuce. Nu avem cum să-l aprindem încă, na. Trebuie să lăsăm să usuce, pentru că a intrat și pe unde am fire. Haideți să și vă arăt. Cam așa arată. Ziceți voi cum arată înainte și cum arată acum. Uitați. Bam. Arată frumos, ce să zic. Cum zici că arată, Alex? Ce zic eu? Frumos. Să joacă cu Kendall, nu ai treabă. Da. Da. Chiar Haideți că revenim mai încolo. Și era să uit al doilea produs de pe Temu. Ok, da, bă. Ce credeți? Am zis dacă tot așa să-l spăl, să asta am zis să-l și tunez un pic. Așa că am luat niște căpăcele verzi, 4 am luat. Haideți să le punem. Da, haideți că am uitat să filmez când l-am spălat, cum mi-am pus căpăcele. Așa că o să vă arăt eu acum cum arată cu ele. Dar o să trebuiască să dau un pic mai în spate scuterul, deoarece că căpăcelul de pe spate nu se vede. Din cauza că este amortizorul în fața lui și nu se vede. Haideți să vă arăt. Stați așa. Nu știu dacă se vede aici. Așa, cam așa arată. Îmi place foarte mult, are o culoare așa frumoasă, în verde ăsta. Da, știu să am murdări din cauza de la praf. Uitați și pe fața al doilea căpăcel. Mie îmi place căpăcelele, chiar arată super bine cu ele. Se potrivește la fel cu culoarea. Ce să zic, sunt șmechere. Apăsați și voi acolo pe butonul de like și de subscribe. Da, și a venit și seara și cam acesta este videoclipul. Dacă vă place, apăsați acolo pe butonul de like și de subscribe dacă v-a plăcut ce am făcut eu azi cu scuterul. Mai trebuie să aștept să se usuce aia care stau eu cu piciorul, cu picioarele de fapt acolo jos. Apoi o să-l bag în curte, o să-i pun bateria și o să vă las un videoclip cum arată pe seară, adică pe noapte. Și
Ce să zic, dacă v-a plăcut, apăsați acolo pe butonul de like, de subscribe și ne revedem la următorul videoclip. Vă pup, pa, pa. Și cum v-am promis, este noapte, haideți să și vă arăt cum se vede. Deja este pornit, l-am lăsat pornit, faza scurtă, uitați, fază lungă. Acum o să dau eu semnalizare, ia uitați. Și o să las așa pe semnalizare, veniți, vin în spate. Uitați cum se vede din spate, cam așa se vede el din spate. Ce să zic așa, cam așa arată noaptea, atât de luminos este. E curat, că l-am spălat și da, cam asta este. Ne revedem la următorul vlog. Pa, pa.